Da, hei, salutări toată lumea. Eu sunt Andrei și bine am găsit la un prim episod de Call of Duty Heroes. Acest joc am văzut în descriere că e foarte recomandat, e foarte bun. Și m-am jucat odată pe... M-am jucat odată, doar că... Așa. Eu așa. A, dar nu pot să nici, nu? Oh, oh. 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 Nice shot. Price. L-avem pe Captain Price. L-avem pe Captain Price, man. L-avem pe Captain Price, noi. L-avem pe Captain Price. Hai, trage. Ah, te să moare dacă știe să se dă. Oh, 66%. Ăștia, știi ce crezi că sunt? Cred că sunt luate din Advanced Warfare. Pentru că așa apar, unele sunt luate din Advanced Warfare. Iar altele sunt luate din Black Ops 2. Am impresia. Baza. Un fel de Clash of Clans, cred. Pune numele Andrei. Ne, lasă. Continue building. Fuck. Okay. A, dispare că free, nu? Asta e de gold. Gold, hai. Stai. Ceva apărare sau... Fuck, mă atacă. Dar asta e foarte un fel de Clash of Clans, oh my god, prinsă critical. Dar că sunt un fel de Clash of Clans, doar că nu vreau să spun că e Clash. E luat o copie după Clash of Clans, cred. Că doar că îl face mai diferit pentru că este mai șmecher ăsta decât Clash of Clans. Și eu am făcut level 2. Sper că am făcut level 2. Oil deposit. Bun, deci se pare că n-am făcut de toate. Acum nu trebuie. Oh, fuck. Training. Nu trebuie să dau aici. Gata, atât. Ok, și cam atât. Șmecher, trebuie să dăm pe South America. Deploy. Permit. Camp. Da, asta e un fel de Clash of Clans, după cum vedeți. Oh, gata, l-am omis, l-am luat. Și haide să-l distrugem odată. Damage. Am luat o stea deja. Deci cred că suntem buni. Oh, și am luat full. Am pierdut doar câțiva. N-am pierdut mulți. Decât câțiva.
Aici să ne upgradăm la level 2 și să vedem. What? Oh my fucking god. Asta deployed oil. Unde e defense, bariere. Mi-am trebuie bariere, nici shield-uri, vault, military, landing zone. Hai de pui mei. Hai să luăm și de ăștia. What? Collect. Depth contain. Hai că altundeva n-avem să dăm decât la South America. Deci au trecut 6 minute. What the fuck? A, deci când se dau cu elicopterul e normal să... Da. Destul de mic e jocul, pot să zic, chiar dacă e un fel de... Price. Luat pe Price. Heroes. Oh, dacă putem să luăm pe Yuri. Cum putem să-l luăm pe Yuri? Că eu îl știu pe Yuri din Call of Duty... Call of Duty 3. Este nu? Call of Duty 3, nu? Da, Call of Duty 3. 4 le-o dă gradizat. Ia mai să vedem puțin la eroi. Asta nu știu de unde e. Reaper ăsta din Advanced Warfare, ăsta din Advanced Warfare. Advanced Warfare, Call of Duty. Deci putem să-l cumpărăm, i-auzi. Putem să-l luăm dacă nu e de prostii, da, nu. Yes, asta e ceva. Hai să vedem. Norocul, să ne încercăm norocul. Oh! Super! O, și-am făcut 1039! Da, de ce Dumnezeu? What? Încă unul? Nu mă plâng. Oh, hai să vedem ce am primit. Oh! Yes. Nu știu, dar nu vreau să fac nimic cu asta. Oi! Oh! Gata. Nu putem antrena 15? 15?
Oh, colect. Traim fix 10 trebuie să... Ia o să spun că așa cea. Bă, să seama bă cu campaign-ul ăsta. Commander Center. The next. Hai, păi. La camping. Și dăm aici. Normal. Stau tot la Africa și eu îmi vom da doar acest ultim atac. Sunt plictisit. Atât. Fuck. Ia, alea clar sunt luate din Advanced Warfare. Fuck, nu pot sta niciodată, mă. Dar așa se face mai repede treaba dacă știi să, cum zic. Nu pot să-mi ating. Aici. Gata. În sfârșit. Stați. Am pus la în construcții. Giftul cu dată. Ce trec peste el albastru. 100 de medalii, what the fuck? Nu, cred că știi ce fac, nu? Da, cred că încheie aici. Nu uitați să vă abonați, să dați like și eu am fost Andrei și până data viitoare. Pa, pa!